Mulțumesc frumos pentru introducere. Bună seara tuturor. Mă bucur din nou să fiu alături de voi. Iată încă o temă interesantă și merită să fie dezbătută și de luat aminte, mai ales că suntem într-un sezon al virozelor și avem nevoie să ne întărim sistemul imunitar, nu doar atunci când apare ceva anume. Sunt Migdana Ștefănoai, reflexoterapeut și este un microfon deschis. Doamna Mariana, dacă vreți să închideți microfonul. Ca să pot scuze. Mulțumesc. Așa. Și îmi place foarte mult ceea ce fac aici la cabinet. Practic, și abordez terapii din punct de vedere holistic, astfel încât omul să fie într-un final într-o armonie și cu mintea și cu sufletul și cu fizicul. Bun. Deci, să trecem la subiect. Eu vă voi aduce la cunoștință nimic necunoscut. Sunt aceleași lucruri care le-ați auzit, poate de copii și acum, metode, sună poate banale, dar foarte importante pentru sistemul nostru imunitar. Și ca teme vom aborda, să-mi spune dacă se vede următoarea pagină. Da? S-a rulat. Ok. Să aflăm ce este imunitatea, structura sistemului de apărare al organismului și metode naturale de a-ți ajuta sistemul imunitar. Și aici o să vă dau și bomba mea de imunitate, ce fac eu când au bătut la ușă și au intrat așa peste mine. Chiar acum sunt într-un episod de genul acesta, dar am armele la îndemână și nu las să mă surprindă deloc. Bun, haideți să vedem ce este imunitate. Invariabil, de fiecare dată când răcim, în discuții apare sistemul imunitar. Deși nu suntem pe deplin conștienți, febra, secrețiile nazale, tusea sunt consecința luptei pe care o duce sistemul imunitar cu invadatorul. Sistemul imunitar este însă mult mai complex și chiar dacă nu-l putem vedea, acesta asigură securitatea organismului, protejându-ne de o multitudine de amenințări. Similar unei armate bine structurate, sistemul imunitar este unitatea responsabilă de apărarea organismului. Acesta reunește un ansamblu de celule, molecule și organe care funcționează într-o rețea de interacțiuni extrem de complexe. Termenul de imunitate provine din latinescul immunis și era folosit în Roma antică, atunci când se vorbea despre persoanele scutite de impozite, acestea fiind considerate imune. Termenul a fost preluat de limbajul medical, imunitatea referindu-se la persoanele scutite de boală. Așa. Imunitatea este capacitatea organismului de a se proteja de virusuri, bacterii și toxine, astfel încât să rămână sănătos. Din punct de vedere biologic, imunitatea este starea de echilibru a organismelor multicelulare care răspund în mod adecvat în caz de infecție sau boală. Totodată, sistemul imunitar presupune și toleranță crescută, astfel încât să se evite reacțiile alergice sau afecțiunile autoimune. Și aici avem structura sistemului imunitar. De fapt, despre ce vorbim când spunem sistemul imunitar? Este un întreg și complex și bine organizat și structurat sistem al corpului nostru, atât de inteligent, și vom încerca să-l deslușim. Ce este la suprafața noastră? Primul organ care îl întâlnim este pielea. Pielea care este bariera mecanică și prima linie de apărare. Aici, prin piele, pot pătrunde diversi agenți patogeni, virus, însă pielea este la fel considerată această barieră de apărare.
Și continuăm. Avem glandele lacrimale, unde lichidul lacrimal conține enzime antibacteriene care curăță ochiul când clipește. Mai departe, cavitatea bucală. Glandele salivare produc salivă cu rol antibacterian, iar mucusul și saliva prind particule inspirate din aer. Mai departe, avem tractul respirator, unde e începând cu nasul până la plămâni. Părul nazal este un filtru pentru aer, mucusul și cilii care căptușesc cavitatea nazală și trahea captează și elimină praful și microorganismele. Așa, coborâm mai jos, avem timusul, locul unde se maturizează celulele T. Mai sunt și amigdalele, care aici nu le văd, dar da, sunt și amigdalele care la fel alertează și e un filtru foarte bun la intrarea pe căile respiratorii. De aceea sunt persoane care fac amigdalite destul de des, tocmai de aceea că e acest filtru foarte puternic. Urmează stomacul, unde acidul clorhidric și enzimele digestive ajută la distrugerea unor bacterii ingerate. Mai departe avem splina, care este considerată depozit pentru limfocite și ajută la filtrarea sângelui. Apoi intestinul subțire, conține enzime digestive puternice care atacă microbii, intestinul gros, flora intestinală, menține un echilibru și suprimă agenții nedoriți. Avem tractul genitourinar, mucoasa care căptușește tractul, ajută la imobilizarea corpilor străini. Plăci Peyer, conglomerate limfatice care ajută la protecția împotriva microbilor consumați împreună cu alimentele. Și ce se întâmplă când un virus pătrunde în organism? Răspunsul imunitar reprezintă o cascadă de reacții imune. Pătrunderea antigenului în organism prin piele, sânge, mucoase la nivel gastrointestinal, urogenital, celulele care prezintă antigen și prezintă informația limfocitelor și apoi se activează limfocitele care apără sistemul imunitar. Bun, vom vedea acum care sunt simptomele și manifestările la persoane cu imunitate scăzută. Știm foarte bine, fiecare a trecut prin aceste simptome: oboseală, apatie, infecții respiratorii, infecții urinare, inflamații, reacții alergice, diaree cronică, vindecarea lentă a rănilor, mâini reci, ochi uscați, dureri frecvente de cap. Imunitatea scăzută poate fi cauzată de acești factori: stresul, frică, supărarea prelungită, dieta dezechilibrată, lipsa de somn, excesul de alcool și fumatul, obezitatea, excesul de medicamente, poluarea, excese fizice, afecțiuni ale sistemului imunitar, alți factori care slăbesc sistemul imunitar. Și am ajuns la metode naturale de a-ți ajuta sistemul imunitar. Sunt foarte multe metode, din fericire, avem la îndemână și Dumnezeu ne-a dat o grămadă de soluții, începând de la cu ce ne hrănim, să avem o alimentație sănătoasă, fitoterapia, deci cea cu toate plantele acestea minunate pe care le putem aduna și singuri, apiterapia, albinuțele care ne dau o miere minunată, aromaterapia, minunatele uleiuri esențiale care ne ajută de fiecare dată în multe afecțiuni. Iată și aici, la imunitate, să ne întărim imunitatea. Homeopatia, helioterapia, balneoterapia, sportul, masajul și reflexoterapia. Și voi descrie câteva din acestea. Da? Cu siguranță vă e cunoscută: bea apă, ai băut apă,
E foarte, nu știu, comună această întrebare. Chiar astăzi stăteam de vorbă cu o persoană și avea buzele uscate și parcă era secat, așa. Eu am întrebat, da, ai băut apă? Nu, că am uitat. Păi da, asta e, din păcate uităm să ne hidratăm și să mai vorbim de hidratare corespunzătoare, așa, cu 2 litri și pe zi. Știți foarte bine că suntem mare parte apă și dacă ne lipsește acest lichid din corp, nu mai funcționăm cum e normal să funcționeze corpul nostru. Și apa nu numai că ne compune, dar ne și ajută la foarte, foarte multe procese în corpul nostru. Deci, dragilor, beți apă pentru că avem nevoie de apă și cu atât cât e, dacă e și de la un izvor sau filtrată sau, nu mai știu, sunt acum metode multe de a bea o apă curată, e și mai bine. Aici e un pahar cu apă cu lămâie, știți foarte bine că și lămâia ne ajută cu vitamina C și un pic de mentă. Să bem apă este un îndemn care ar trebui, știu că sunt niște aplicații pe telefon și sună ca și cum îți toarnă cineva un pahar cu apă și ți-a turnat pahar cu apă, bea apă. Da, deci avem la îndemână instrumente doar să beți apă. Așa, o să mă mai vedeți și pe mine cum mai beau apă din când în când. Bun, mănâncă sănătos, variat și echilibrat. Aici nu o să intru foarte mult în detalii pentru că vom avea discuții mai ample, o să urmeze în următoarele întâlniri despre nutriție și cum să mâncăm. Dar vă zic așa, ca orice altă armată, sistemul imunitar are nevoie de un stomac plin cu ce trebuie pentru a funcționa. Sărăcia și subnutriția cresc vulnerabilitatea la boli infecțioase și deficiențele de micronutrienți modifică răspunsul imunitar. Deci consumă legume, fructe, leguminoase, cereale integrale, nuci și semințe pentru o alimentație corectă. De altfel știți foarte bine că organismul atunci când e într-o stare de răceală sau cu imunitatea scăzută nu mai acceptă mese încărcate, el abia îi dai o supă, abia niște ceauri, mai multe lichide. Deci știți foarte bine lucrurile acestea. Să vorbim un pic despre antioxidanți. Zincul, magneziu și vitaminele B6, C și E sunt necesare unei imunități sănătoase și le poți obține din citrice, banane, kiwi, ardei grași, roșii, brocoli, spanac, cereale integrale, cartofi în coajă, roșii, semințe de floarea soarelui, migdale. Consumă și usturoi, care este un antibacterian și antiviral extraordinar, turmeric, care este antiinflamator, plin de curcumină, și ghimbir, care luptă cu inflamația. 70% dintre celulele sistemului imunitar se găsesc la nivelul intestinal, acesta fiind esențial pentru buna funcționare a imunității. Și vreau să vă zic, legat de acest lucru, de curând, săptămâna trecută, am primit o extraordinară ciupercă de chefir. Și am început să o consum. Mi s-a explicat cum se folosește. Chefirul, haideți să vedem ce este, o ciupercă de culoare albă care arată ca mugurii de conopidă și conține o combinație unică de bacterii și drojdii, în amestec cu proteine, vitamina B1, vitamina B2, vitamina B6, vitamina B7, vitamina B9, vitamina B12, vitamina K, A și vitamina D, calciu, fosfor, magneziu, enzime și aminoacizi. Chefirul, spre deosebire de iaurt și alte produse lactate, conține peste 30 de culturi de bacterii specifice, probiotice, printre care bacteriile acidului lactic, precum și drojdii și bacteriile acidului acetic, care sunt deosebit de importante pentru că refac flora intestinală și elimină agenții patogeni. Deci dacă aveți ocazia să intrați în posesia acestei ciuperci, vă recomand cu mare drag.
pentru că ea se și mulțește, e ușor de făcuros și pun în fiecare zi, pun laptele, cât jumătate de borcan de 800 și în fiecare dimineață la 24 de ore, da, eu am chefirul gata preparat și este extraordinar, mai ales dacă îl combin și cu făină de yin. Este o practică aceasta cu făina de yin care curăță colonul și ne ajută iarăși, e foarte, foarte sănătos. Da, mergem mai departe și să vorbim un pic despre post. Când un animal se îmbolnăvește, se oprește din mânca și își canalizează instinctiv energia către sistemul imunitar, odihnă și vindecare. În cazul oamenilor, postul intermitent reduce riscul bolilor, dă o mână de ajutor proceselor biologice și canalizează energia, care se pierde de obicei prin digestie, pe reglarea imunității și autofagie. Adică e metoda prin care organismul omoară celulele afectate care provoacă inflamație și boală. Postul acesta e recomandat să fie undeva la 18 ore pe zi sau, dacă reușiți, o zi întreagă, 2 zile pe săptămână. E în funcție de cum trebuie să urmăriți organismul și să îl ascultați, să vedeți cât poate duce, nimic să nu fie făcut cu forța și nimic după ce spune, nu știu, o rețetă anume sau o dietă anume. E pur și simplu lăsarea organismului ca el să-și refacă singur toată această structură și energie și este minunat să postim din când în când și să vedeți că acest post schimbă inclusiv simțurile, le ascute, simți mai altfel mirosul, auzul. Deci e foarte interesant de văzut cum e cu postul acesta. Dar vă recomand să căutați și să faceți așa cum vă e pentru fiecare potrivit. Să vă informați înainte. Fă sport și mișcare. Asta e. Nu suntem creați ca să stăm în loc. Și îmi spunea cineva că deci corpul atunci când stă și stagnează foarte, foarte mult, îi trimitem un semnal de stagnare și non-viu, adică de moarte. Și asta nu este deloc plăcut și nu este deloc în firea corpului. Corpul este făcut și construit să se miște. Avem mușchi, avem oasele, avem tot ce ne trebuie pentru a face mișcare. Și de aceea spune că activitatea fizică regulată este izvorul tinereții și unul dintre stâlpii unei vieți sănătoase și longevive, care contribuie astfel la o imunitate solidă. Promovează circulația, ceea ce permite celulelor imunitare și anticorpilor să circule rapid prin organism și să își refacă treaba eficient conform unei cercetări din 2003. Crește temperatura corporală și asta dă semnal corpului prin imitarea febrei să lupte cu infecțiile, poate contribui la eliberarea de imunoglobuline care protejează împotriva bolilor și pot încetini eliberarea hormonilor de stres, conform unei analize din 2005. O altă sfat și măsură, dormi bine și suficient. Lipsa somnului poate activa răspunsul imunitar inflamator, reducând activitatea celulelor T în organism. Prin urmare, încearcă să dormi 6-8 ore în fiecare noapte pentru a permite corpului tău să se odihnească și să recupereze prin refacerea energiei și regenerarea țesuturilor. Un studiu din 2012 notează că somnul și sistemul circadian
Sistemul circadian este acel orar al organelor, orarul de refacere al organelor. Sunt factori puternici de reglare ai proceselor imunologice, deci odihna ca la carte are un impact pozitiv asupra imunității. Pe de altă parte, somnul deficitar este asociat de cercetători cu o creștere a nivelului de cortizol și inflamație, hipertensiune, rezistență la insulină, îngrășare, diabet, boli cardiovasculare și psihice. Și dacă nu reușiți să dormiți bine, derulați înapoi, avem o săptămână întreagă, o campanie întreagă despre somn, cu multe practici, cu multe informații. Accesați-o și puneți-vă la culcare pentru un somn odihnitor. Reduți nivelul de stres. Și despre asta s-a vorbit într-una dintre campanii. Și știm că stresul cronic stopează răspunsul imunitar al organismului tău prin eliberarea de cortizol, hormon care interferează cu celulele T și reduce imunoglobulina A, anticorp care joacă un rol crucial în funcția imunitară a mucoaselor respiratorii și intestinale, prima linie de apărare împotriva patogenilor. Pentru a lupta împotriva stresului, folosește metode ca meditația sau respirația controlată. Există iarăși un seminar prezentat despre respirații și metode de a respira și acolo, la final, chiar am recomandat și am făcut împreună o meditație. Însă puteți să alegeți să căutați pe internet, e plin de meditații sau pur și simplu ieșiți în natură și ascultați vântul, ascultați păsările. Lăsați să vă descărcați de acest stres, pentru că nu ne ajută absolut deloc. Mergeți în pădure, îmbrățișați un copac, mergeți desculți, pentru că vă ajută foarte mult, iar corpul are nevoie de această conexiune cu natura, cu pământul. Suntem legați de pământ și vă încurajez să vă conectați cu pământul cât de des puteți și să scoateți papucii din picioare atunci când sunteți într-un parc, pentru că de multe ori talpa din cauciuc a papucului ne izolează de pământul acesta binefăcător, la fel și betoanele și așa mai departe. Mergi des la sauna. Preferata mea este sauna umedă, hamamul, că ne-am descoperit, am văzut cât de îmbujorată ieșeam de acolo și mă simțeam atât de sănătoasă. Da, o porție de saună este o modalitate garantată de relaxare după o zi lungă de muncă. Alternarea între fierbinte și rece, asta este sauna finlandeză, nu am încercat-o. Însă știu că la saună mai sunt niște recipiente cu gheață, deci puteți să face și această practică, care îți întărește sistemul imunitar, deoarece imită efectele febrii și produce o creștere a numărului de celule imunitare, limfocite, neutrofile și bazofile, explică un studiu din 2013. Iar o cercetare din 1990 indică o legătură directă între mersul regulat la saună și reducerea cu 30% a numărului de răceli sau stări gripale. Sauna finlandeză presupune să stai în atmosferă plină de aburi fierbinte, apoi să te răcești la duș sau înotând și să repeți procedeul de câte ori vrei. Caută în orașul tău o piscină care are și saună și combină mișcarea cu relaxarea. Mai nou am văzut că se fac și băi în gheață. Am văzut câțiva prieteni de-ai mei și cum intră după o anumită, după câteva, nu știu, cred că e o perioadă de antrenament, ceva acolo, nu să intri pur și simplu așa în gheață, dar există și statul în gheață și poate, cine știe, e de încercat.
în viața asta, măcar o dată în viață, să vedem cum e. Așa, mergem mai departe, de la gheață, mergem la soare. Să stăm, dragilor, la soare și să ne încărcăm bateriile și nu numai bateriile, pentru că razele soarelui declanșează producția de vitamina D, care îți ajută organismul să producă anticorpi. Iar 10-15 minute de expunere fără protecție solară este suficientă vara. Un nivel scăzut de vitamina D este corelat cu un risc mai mare de infecții respiratorii, conform unei cercetări din 2010. E de preferat să stăm la soare, la răsărit și până la ora 10-11. Acum soarele e destul de tare la anumite ore, însă toamna e perfect. Când prindem un pic de soare, luați porție mare, luați porție dublă, cum se zice, ca să ne facem această vitamina D. Iar, apropo de vitamina D, după ce stați la plajă, știți că vă apare un ulei așa pe piele, e ceva ca o substanță uleioasă. Nu este soluția pentru protecție solară, ci e această vitamina D care este secretată de piele și nu se spală imediat pielea, nu vă duceți imediat la duș ca să lăsați-o să se absoarbă, să fie absorbită de organism. Lăsați să intre acea vitamina D în corp. Da, deci avem nevoie de vitamina D pentru imunitate. Bun, și am ajuns și la suplimente naturale. Preferatele mele sunt acestea de aici, care fac parte din oferta doTERRA și sunt exact pentru imunitate, da? Exact ce avem noi nevoie. E important să nu ajungem la medicamente sau alte, sau fiecare cum găsește suplimente naturale ca să ajutăm un pic organismul să accelerăm această apărare împotriva acestor virus care ne mai suchie din când în când. Și vă spuneam că o să ajungem și la bomba mea pentru imunitate. Bun. Ce fac când eu deja o am pregătită sau dacă simt că puțin mă ustură gâtul, iau un borcan cu miere de salcâm, câteva picături de onguard și apoi încep să pun, nu pot să vă zic aici cantități, ci doar intuitiv, atât cât simt că am nevoie, pentru că mă conectez atunci cu corpul meu și știu cât are nevoie, ce pot să dau eu acum ca tu să fii perfect sănătos. Și am ghimbir măcinat, turmeric măcinat, scorțișoară măcinată, puișoare măcinate, goji măcinat, cătină măcinată sau cătină întreagă, e acum la piață destul, puteți să luați și să faceți provizii la congelator sau deja să o puneți în miere. Eu mai pun polen crud și tinctură de propolis. O amestec și de câteva ori pe zi iau din această minunată bombă care mă ajută foarte mult. Și mai suplimentez cu ceai făcut din soc, cimbru, busuioc, un baton de scorțișoare și cuișoare întregi. Este la îndemâna tuturor. Puteți să vă faceți acest remediu și nu neapărat să așteptați să vă surprindă ceva, ci puteți să vă faceți preventiv și să o luați în fiecare zi. Câte o linguriță, cât simțiți, o linguriță e de ajuns dimineața pentru prevenție. Și foarte important, nu folosim metal aici, nu folosim linguriță de inox, ci de lemn sau eu am o linguriță din ceramică. Mergem mai departe. Iată, binefăcătorul masaj care ne relaxează și ne pune limfa în mișcare. Știți că limfa este și ganglionii limfatici ne ajută să elimină acele
toxine care sunt produse de către celule. Și masajul este extraordinar pentru acest lucru, dar nu numai, ne relaxează, ne ajută să îmbunătățim și postura, ne ajută și la spate și la cap și așa mai departe. Și combinat cu uleiurile esențiale, uleiurile care le-ați primit, sunt foarte bune să le folosiți la acea combinație, puteți să folosiți la masaj. Mergem mai departe și vreau să vă zic despre o metodă pe care o folosesc destul de des. Eu o folosesc asta în fiecare dimineață. Presopunctura timusului. Da, știm că timusul are foarte mare legătură cu imunitatea, am vorbit la început. Și nu doar în diminețile triste, aici așa apare că ar fi triste, dar nu numai în diminețile triste. În fiecare dimineață eu vă recomand să, dacă mă vedeți, în așa pumnul și bat înspre timus într-un ritm de 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Da? Și bat și îi dau timusului atenție, fie aici în gardă. Și ce ne ajută această simplă bătaie și în acest ritm, bineînțeles că îndepărtează anxietatea, dar trezește corpul. Te trezește, efectiv te trezește și te conectează cu activitatea, da? Cu mișcarea, îi dă semnalul de pune-te în priză, da? După somn. Dar te și relaxează. Dacă ai nevoie de relaxare seara, la fel poți să bați ușor. Și în centrul pieptului, în spatele osului, unde oamenii se ating când spun eu, se află acea glandă mică numită timus, ca să vedem și ce este timus. Numele său în greacă timus înseamnă energie vitală. El crește când suntem fericiți și se micșorează la jumătate când suntem stresați și chiar mai mult când ne îmbolnăvim. Această caracteristică a încurcat multă vreme medicina, care l-a cunoscut doar prin autopsie și l-a găsit mereu mic. Mai târziu, știința a demonstrat că chiar și micșorându-se după copilărie, el este încă activ. Este unul dintre elementele de bază ale sistemului nostru imunitar, împreună cu glandele suprarenale și măduva spinării și este conectat direct cu simțurile, conștiința și limbajul. Ca o centrală telefonică prin care trec toate apelurile, face conexiuni cu exteriorul și interiorul. Dacă suntem invadați de microbi sau toxine, reacționează imediat producând celule de apărare. Dar este și foarte sensibil la imagini, culori, lumini, mirosuri, gusturi, gesturi, atingeri, sunete, cuvinte și gânduri. Dragostea și ura îl afectează profund. Gândurile negative au mai multă putere asupra lui decât virusii și bacteriile. Întrucât această atitudine negativă nu există în mod concret, timusul încearcă să reacționeze și slăbește, luptând împotriva unui invadator necunoscut și deschide spații pentru simptomele de imunitate scăzută, precum herpesul. În compensare, gândurile pozitive reușesc să-și activeze toate puterile, amintindu-și că credința îndepărtează munții. Detaliul curios este că timusul este atât de aproape de inimă încât ajunge să câștige toate creditele în legătură cu sentimente, emoții, decizii, mod de a vorbi, ascultare, stare de spirit. Deci, activați timusul pentru fericirea voastră. Bun, așa. O să vă mai zic și câteva puncte de reflexoterapie pentru ca să le masați voi individual, folosind acel ulei care le-ați primit în campanie, acel mix. Și aici avem tălpile. Da? Ceea ce v-am prezentat la început că făcea parte din structura sistemului imunitar,
exact pe aceeași hartă mergem și pe talpă. Eu v-am mai povestit despre reflexoterapie și în întâlnirile celelalte și v-am spus că în talpa piciorului organele au punctele reflexe și e ca o hartă a întregului corp sau e ca și cum am avea tabla de bord a întregului corp. Și avem aici toate organele și haideți să vedem. Când începem să ne masăm pe talpa piciorului, primul lucru care îl vom face, ne ducem către plexul solar. Plexul solar, care este acesta? Da? Este fix în mijlocul tălpii. E o dungă aici, dacă îndoiți talpa, se și observă. Și când apăsați aici, îl simțiți. E centrul tălpii. Apoi ne ducem un pic mai jos și vom simți suprarenale. De obicei, acest punct doare. Pentru că e legat de oboseală, de stres, mereu de a fi în priză și mereu de a rezolva ceva. Și aici se simte de multe ori, nu știu dacă se vede mouse-ul, eu vă arăt, da, se vede mouse-ul, bun. Și aici se simte ca o granulație, da? Dacă nu este în regulă, se simte ca o granulație. Și masăm undeva la 3 minute aici această zonă. Putem să o masăm de sus în jos sau circular. Da? Apoi mergem mai departe și ajungem la plămâni. Și stimulăm zona plămânilor dinspre interior spre exterior. Da? Aceasta este mișcarea de stimulare. Mai departe avem gâtul aici, în zona aceasta, unde avem tot ce conține amigdale și așa mai departe, tot ce e aici. Timusul e undeva aici, dar nu știu dacă mi apare, dar aici e timusul, da? Ei spun glanda toracică aici, dar aici e timusul. Bun. Vom ajuta să ajutăm să eliminăm acele toxine pe care le stimulăm prin sistemul renal. Și avem aici rinichii, da? Suprarenale, rinichi, până la vezica urinară, până la uretre. Da? Toată zona aceasta, de sus în jos, de sus în jos. Așa se masează, de sus în jos. Bine. Și mai avem sinusurile. În vârful fiecărui deget avem sinusurile. Și la fel. Undeva la 1 minut, 2, fiecare deget se ajută sinusurile să le stimulăm. Pe partea dorsală a piciorului, aici undeva unde începe zona aceasta dintre degetul mare și următorul deget, avem esofagul, trahee și laringe, toată zona aceasta și se masează de sus, deci de aici în jos, de sus în jos, la fel vreo 2-3 minute și ajungem aici în punctul acesta și se apasă efectiv cu buricul degetelui. Așa, punctul acela este marea limfă. Marea limfă care ajută foarte mult să drenăm întreg corpul, să facem un drenaj limfatic. Mai departe, ajungem aici la sistemul limfatic superior. Aici și aici. Superior și inferior. Deci cele două, unde se formează, nu știu cum să vă zic, unde începe piciorul, da? Veți simți două, ca și cum ar fi două găurele așa și destul de moale.
nu pot să, n-am un picior acum să vă arăt, doar să vă descriu. Dar se simte și doare și se simte de multe ori inflamat. Ei, și aceste puncte se masează dinspre în sus, înspre picior, da? Se face chiar concomitent. Mă gândesc data viitoare să fac rost de un picior, să vă arăt mai ușor. Bun. Așa, și ce mai avem? Mai avem aici, la degetul mare, dar pe exterior, este nasul. Și e bine să masăm și nasul, să ajutăm și nasul. Așa. Și ce mai putem face? Dacă tot am ajuns la nas, aici unde se îmbină nasul cu obrazul, pe rând, simțim punctul, el doare puțin și începem să facem circular. Așa. Rotație circulară. Nu deplasăm în sus, nici încolo, nici rămânem în punctul acesta, da? Aici. Îl simțim că doare un pic. Și 2 minute pe o parte, 2 minute pe cealaltă. Da? Ajutăm aici. Este un punct foarte important pentru în răceli sau chiar și profilax. Bine, mergem mai departe și ajungem la mâini. Și avem și reflexoterapie plantară. Sinusurile în vârful degetelor, da? Plexul solar, plămânii. Inima, gâtul, aici și aici. Și mai există și partea posterioară a mâinii. Cel mai important punct este aici, da? Deci mergem din exterior, e moale, până atingem zona unde se îmbină cele două oase ale degetului mare și degetul arătător. Și aici apăsăm tot cu ulei, da? Putem să dăm cu ulei. Și în punctul acesta îl simțim că doare un pic. Punctul acesta este foarte bun în imunitate. Și îl apăsăm și facem o rotație. Rotație. E foarte bun acest punct și pentru febră. Bun. Să vorbim puțin despre starea lăuntrică. Supărarea, nemulțumirile, frica, stresul, furia, mânia, îndoiala, ura, gelozia, invidia. Ce credeți că fac? Scad dramatic sistemul imunitar și lasă omul descoperit în fața bolilor. La polul opus, iertarea, compasiunea, iubirea, recunoștința, bunătatea, smerenia. Ce fac? Ne cresc sistemul imunitar. Există oameni care fac sport, mănâncă numai sănătos, dar totuși se îmbolnăvesc. Se întâmplă asta datorită agresivității interioare pe care o au. Orice sentiment negativ este o stare de agresivitate a sufletului nostru, o stare din care lipsește iubirea. De aceea, orice tulburare sufletească trebuie conștientizată și înlăturată urgent. Așadar, pune iubire, compasiune și recunoștință în inima ta. Și o să mai adaug, acum mi-am amintit de râs. Da? Râsul întărește foarte mult imunitatea. Dacă nu aveți motiv de râs, provocați râsul. Da, există acum mai nou, este și yoga râsului, yoga prin râs. Și o să vă zic așa un pic despre yoga râsului, e foarte, foarte interesantă. Am făcut-o cu o prietenă și am spus că mă vedea tristă și hai să-ți arăt cum e cu yoga prin râs. Ea este instructor de yoga prin râs. Zic că vrei? Da, sigur, da, vreau. Și atunci am făcut împreună un exercițiu și a spus că știi că râsul se poate măsura. Hai să vedem cum se poate măsura. Păi avem râs de 1 centimetru. Poți să arăți cât este 1 centimetru? Da. Ei, uite atât. Bine, asta înseamnă H.
Și o să mărim râsul, da? O să ducem la 10 cm. Cam câte? Așa e. Bine, 10 cm înseamnă ha-ha. Și o să mărim râsul, o să-l facem de 20 de centimetri și o să fie ha-ha-ha. Și o să fie și mai mare de 50 de centimetri și o să fie ha-ha-ha-ha-ha, de 5 ori. Și apoi hai să facem râsul de 1 metru și apoi și vă invit să faceți cu mine un râs de 1 metru și să întindeți brațele cât să aveți așa, cât cuprindeți și să faceți un râs de 1 metru și să fie ha-ha-ha-ha-ha-ha și apoi chiar vă vine să râdeți. Da, e foarte fain și mai ales dacă îl faceți împreună cu copiii, să vedeți ce o să râdă de râsul vostru și de măsurarea râsului. E foarte frumos. Da. Ei, și râsul ăsta de 1 metru se menține undeva la câteva minute, da? Nu e așa, eu v-am arătat. Dar e foarte drăguț exercițiul. Deci, clar vă scoate din gândurile alea care sunt acolo doar așa, ca să ne sâtie. Pentru că aici, da, e o explicație în spate, da, e acolo cu creierul emoțiilor și cu creierul, da, și ne ajută foarte mult să ieșim din această stare. Bun. Dacă ce vă ziceam aici despre iubire, compasiune și recunoștință în inima ta pentru a ajunge și a susține armonia. Eu vă mulțumesc pentru că m-ați ascultat, că am fost din nou împreună și dacă aveți întrebări, eu, cu mare drag, sunt aici. Eu am să mulțumesc celor care ne-au urmărit pe Facebook, am să închid înregistrarea de pe Facebook și invit și mâine să ne urmărească alături de Alina Fuberti, care este și în această seară alături de noi, când vom discuta despre importanța nutriției în ceea ce privește sistemul imunitar, iar cei care sunt aici alături de noi, dacă au întrebări, cu mare drag, Migdana este alături de voi.